că eu n-am inventat nimic, inventator e Dumnezeu. Eu m-am jucat și am dat niște soluții care poate Dumnezeu m-a ajutat cu acest simț al sintezei și cu putere de muncă și cu sănătate, pentru că sunt convins că alții sunt mult mai buni decât mine în domeniu, dar probabil că n-au dus până la cap realizările domniilor lor. Ceea ce vedeți aici nu sunt, zic eu, lucruri formidabile, este, să zicem aici, o motoretă electrică, pe care am numit-o Trotifix și mai avem și altele Trotimobil. Calitatea este că te poți tracăra în oraș fără să ai probleme cu poliția și cu registrul auto, așa? Și cu un preț de cost cam la maxim 1 leu pe 100 de kilometri. 1 leu pe zi, pardon. Așa. Acesta este un vehicul fără prea mare importanță, numai că, spre deosebire de alte vehicule, are o suspensie integrată în caroserie, n-ai nevoie de suspensie și de shock absorber. Este o invenție brevetată de noi, preluată ca idee, de ce să nu recunosc, de la un brevet german care se numește Neihard. Noi am îmbunătățit-o și am reușit să creăm un sistem de suspensie la care n-ai nevoie de niciun fel de arc și de altele, care să menține, să întreține și nu e nevoie de intervenție asupra ei toată viața. Acesta este un motoretă care, spre deosebire de motoretele și motocicletele obișnuite, dacă te răstorni, ești protejat mult mai bine decât într-un vehicul clasic obișnuit. Sigur, în rest nu prezintă mari noutăți. Acesta este un vehicul electric hibrid care, folosind baterii litiu-polimer și prin hibridizare poate avea o autonomie infinită. Oricum, fără hibridizare se poate duce la 5-600 de km, ceea ce și cu încărcare foarte rapidă, adică nu aștepți 8 ore să o încarci, se încarcă în 20 de minute. Acesta este un vehicul obișnuit, la care mare lucru n-am ce să spun. L-am făcut într-o câteva luni ca șoacă. Aici este un ATV pe care l-am transformat, pentru că nu-mi place ideea de ATV. Acesta este o mașinuță care se duce la un consum de 0,9% sub 1 litru și este motor diesel. Așa. Acest triciclu, care se numește Obrio 3C, a luat medalie de aur la Geneva acum vreo 4 ani. Este un vehicul electric de autonomie destul de mare și care, la fel, te costă la 1 leu și jumătate dacă îl folosești toată ziua. Fără poluare, fără zgomot. Sunt binecuvântat să fiu acceptat printre copiii maestrului și asta îmi doream de când eram copil și urmăream invențiile în sport și tehnică sau în tehniu. Am avut șansa să lucrez cu maestru la multe proiecte și aș vrea să vă împărtășesc o experiență care pentru mine a fost spectaculoasă, a fost de excepție. Ce înseamnă prezența geniului sau ce înseamnă pentru un om obișnuit să ai alături o ființă de excepție. În 2008 lucram la un proiect pe care îl vedeți afară, se numește Obrio 3C, un vehicul care a avut mare succes la salonul din țară, la Inventica, în 2008 și apoi la Geneva. Eram presați de timp, era mai puțin de o lună de zile până la deschiderea salonului și noi nu clarificasem cum va arăta proiectul. Îl băteam la cap să dea de lucru și la un moment dat maestru, plictisit de solicitările mele, a zis, știi ce, hai să facem o pauză, măcar o săptămână. Timp în care nu l-am mai bătut la cap, nici telefonic, nici nu am mai venit la dânsul acasă. Când m-am întors peste o săptămână, obiectul era integral făcut. A făcut efectiv o minune. Pentru mine este
o probă de magie, de ceea ce înseamnă să ai într-adevăr darul și să poți să concretizezi pentru ceilalți o minunăție. Mulțumesc maestrului că m-a acceptat și mă acceptă în continuare și împreună ne străduim ca prin fundația și prin asociația Justin Capră să ajutăm și visele altor copii să ajungă realitate. Sunt destui copii care au aptitudini tehnice pe care maestru încearcă să încurajeze să-și descopere aceste aptitudini și să ajungă să facă creație tehnică. Speranța noastră este ca Ploieștiul și locuința maestrului să fie niște elemente, niște puncte de referință pentru dezvoltarea creației tehnice a tineretului și sperăm să duceți mai departe acest mesaj și să ne ajute Domnul să facem efectiv. Vreau să vă spun că meritul este al profesorului Florin Colceag, care a ținut să creăm un campus universitar pentru copii supradotați și sigur că împreună cu mine, dar meritul principal al domniei sale. Și am întâlnit copii care, pot să vă dau un exemplu, sau mai multe, o fetiță la 5 ani și jumătate, mi-a cântat o arie de Mozart la pian. Iar un copil care are 11 ani la ora actuală, 11 ani și jumătate, se ocupă de fizică cuantică, la 5 ani făcea electronică, când ceilalți făceau bețișoare și ouășoare la școală, așa, și va merge, sper, cu mine sâmbătă, acum, la un congres de cibernetică la Turnul Severin și în Iugoslavia. Se numește Șerban, are 11 ani. Urmă am fost invitat să țin o conferință la niște supradotați la Predeal, de data asta 25-30 de ani, profesori, ingineri, medici, chiar și un preot, așa, și la Predeal și înaintea mea a fost academicianul Bălăceanu Stolnici, a fost filozoful Liceanu, după mine a venit profesorul Grigore Leșe și încercăm să ajutăm acești copii. Din banii care i-am câștigat, nu m-am îmbătat, am încercat să fac și am reușit, această fundație și noi sperăm și avem și promisiuni din afară, în special români plecați, că vor să sponsorizeze, nu sportul, nu fotbalul și așa, ci să sponsorizeze și acest lucru, aceste elemente care ne fac cinste și ne duc mai departe în străinătate. Copii care nu vor să plece din țară, care sunt români și care zic, domnule, chiar dacă duc mai prost, eu stau aici pentru că sunt român.